Veranda vrea să postez ceva, să fac niște activități, dar nu. Vreau să vă povestesc ceva foarte rău care m-a supărat. Bine, nu vă băgați cu chestiile astea. Am doar o întrebare, așa, Mă vedeți pe mine așa, da? Eu nu pot să înțeleg la voi că oamenii care nu mă înțeleg, care așa, bine, am înțeles, bă, frate, am înțeles, puteți să ziceți ce vreți, dar nu în comentarii, nu în YouTube. Scrieți și voi măcar în privat. 6 abonați, mulțumesc, sunteți adorabili. Oamenii care au dat like, comentarii, share și subscribe. Eu chiar vă iubesc, dar una bine, nu chiar abonat. Mi-a zis că cine te crezi? Draga mea, eu am niște argumente pentru tine. Mai bine decât să spui ceva pe gură, mai bine îți închizi plicul dacă n-ai ce vorbi cu mine. Eu dacă vezi că nu-ți răspunzi și zic să taci, taci. Că acum mă uitați la mine și nu mai știu ce am zis. Am zis că draga mea, sau nu mai știu. Stați puțin că mă uit acum pe canalul meu. Uite aici. De 1 mai când a fost, uite la asta, chiar vă mulțumesc mult că voi mă susțineți și așa. Nu știu de ce am 2 like-uri, dar bine. Și Bianca Oraș, sau așa, G3, mi-a zis cine te crezi, că cine te crezi. Și a zis, draga mea, dacă nu ai ceva bun de zis, taci. Pentru că mă enervează abonatul ăsta care nici n-a habare. Puh, am greșit. Oricum, nu contează, dar eu pe voi vă iubesc. Cine dați like, comentarii și că vă iubesc. Și să nu uitați să puneți clopoțelul, să vă abonați ca să fiți mereu alături de mine când postez ceva nou. Și cam asta vreau să vă zic, că chiar îmi pare rău de cine a zis chestia. Și eu nu pot să rezist asemenea lucruri. Așa că v-am zis și vouă să știți, dar am o întrebare așa pentru voi. Când am zis aici cu ce nume vreți să fac, puteți să spuneți ce vreți, aici e 10 mesaje și mi-a scris Francesca Pălăsă, Daria și Cristina, te rog mult de tot, nu știu de ce ai râs. Daria și Cristina, te rog mult de tot. Și de ce ai poza cu Iuliana? Ok. Cristian. Aici a scris cineva. Marisim 236. Acum 39 de minute mi-ai zis nu se scrie PLS, se scrie please, adică please. Și am spus că nu știu de ce trebuia să fie primul, dar în fine. Am scris că puteți să scrieți tot ce vreți. Opa! Teodora PLS. Oi. Las că scriu eu după aia, o să scriu după ce termin vlogul sau să scriu Teodora. Și să scrieți
Cristina și Andreea. Ok. Și să scrieți în comentarii secretele voastre. Să le scrieți în comentarii. Și să vă uitați la acest video. Eu vă